Salut! Astăzi vă arăt cum să vă faceți încă o metodă prin care să vă faceți Robux. Din nou, asta este o metodă nouă, nouță, eu nu am încercat-o, deci fiți atenți, scrieți, intrați pe magazin Play, scrieți Fairy Robux lot, Loto 2020, așa. Vedeți și voi aici. Sau dacă nu știți cum să scrieți Robux gratis și vă dă chiar prima vedă. Stați ca să vă arăt cum arată, ca să știți și voi. Bun. Deja mi s-a instalat, că acum am instalat-o și eu. Da. Așa. Și uitați că are comentarii bune. Este fain și un pic sunt multe reclame și da, puteți să citiți și voi dacă vreți. Și aici îmi place asta. Acesta este un comentariu foarte bun. Deci, hai să vă arăt. Deci, îmi place această aplicație foarte mult, chiar de Robux. Și până acum mi-am luat cu Robux din această aplicație o față, niște pantaloni, o pijama. Deci, ca să înțelegeți că nu a scris ea chiar corect, dar ca să înțelegeți, aici a enumerat cam ce-ți arată ea. Și arată o față, niște pantaloni și o pijama. Ok, și are comentarii bune. Da. Deci, dăm și noi să deschidem aplicația și din ce am înțeles, din câte am înțeles, dacă vrei să-ți bagi 5 Robux, trebuie să faci 704, cam așa. Da, deci vedeți că aici aveți mai multe jocuri, da, astea de aici sunt închise. Bun. Intrăm pe, să zicem, pe ăsta cu 5.000. Ne dă pe... Mă scuzați, am dat sunetul mai încet. Mă scuzați foarte mult. Da. Mă scuzați. Hai să vedem. Trebuie să ne uităm la reclama asta, cred. Da, cred că trebuie să ne uităm la reclama asta. Da, deci din câte am văzut din comentarii, aplicația asta chiar merge și mi-a zis să meargă pentru că am mai făcut o aplicație, adică un joc care îți dădea cică Robux gratuiți și nu mi-a dat, nu știu de ce nu mergea, efectiv nu mergea. Mi-a părea că nu știu de ce nu mergea, dar mi-a părea chestii că ne pare rău, nu-ți găsim contul de Roblox pe care l-aveam eu, căci că nu m-am jucat destule jocuri și m-am jucat o grămadă de jocuri doar ca să mi-l bage și tot nu mi-am mers. Nu știu de ce, pentru că am făcut totul ca la carte, dar în fine. Bun. Haideți să mai jucăm și noi aici. Bun, dăm pe X, că m-a luat val cu jocul ăsta. Da, ne încarcă, nu! Încă reclamă! Vai, bine. Ați văzut și voi acolo că are destul de multe reclame, dar revenim după ce se termină. Hei, gata, am revenit. Trebuie să dați aici, la chestiile astea, să dați folia asta și vă dă aici, vedeți că am primit 3 diamante. 3 diamante, yes! Bun. Hai să vedem care ne poate da 1000 de diamante. Bineînțeles și la asta reclamă.
am revenit un pic la reclamă ca să vă zic că vă dă 2 reclame dacă vreți să jucați un joc. Revenit în joc și nu ne dă chiar 1000 de diamante, dar puteți să faceți și aici. 4 diamante deja. Hai să vedem. Avem 182 de diamante. Vedeți că diamantele se fac destul de rapid în jocul ăsta. Singura problemă ar fi că după ce te joci toate jocurile astea dispar. Adică dacă eu m-am jucat 2 jocuri, mi-au dispărut jocurile alea și probabil o să mi se deschidă jocurile astea când o să ajung. Dar da, dacă vă place, puteți să instalați și voi. Și dacă vreți să vă băgați Robux și dați aici. Deci dați aici și v-am mai arătat eu o metodă pe canalul meu. În primul episod v-am arătat cum să faceți. Așa este și la aplicația asta. Deci vă duceți la primul meu episod și căutați acolo și veți vedea că pe ce cam trebuie să dați. Da, hai să vă arăt. Deci dați pe asta, dați pe... Ok, și o să vă bage pe un link acest site de fapt. Și voi tot ce trebuie să faceți este să băgați aici cam ce sumă aveți voi și dați aici și dacă vă bagă Robux și e de bine, pentru că v-am spus, mie mi s-a întâmplat un bug, dar sper că pe aplicația asta să nu. Și dacă nu vă merge, așteptați 2 zile în timp ce voi puteți să faceți mai mulți Robux. Da. Și da, dacă vă place, puteți să vă instalați și voi aplicația asta. Pa, și nu uitați să-mi dați like.